A văzut-o cineva pe doamna A Alexandra? ieșit repede din cabinet. Întăriri. Poți să închizi ușa din partea ailaltă? Demon, pentru așa replică de obicei se cer explicații, nu cumva încurca filmele, ne-au făcut fraieri. Ia uite, băiatul ăla mic a demonstrat că e șmecher. Care Ana? Prieten, nu uitați să vă abonați la canal și să dați like. Episodul nou vine super curând. Vizionare plăcută în continuare. Dima? Bună ziua, doamna Alexandra. Bună ziua, dar de ce ai venit așa M-a de adus vreme? mama că ea trebuie să ajungă la Am muncă. înțeles, bravo, pregătește-te de Bine, oră. doamna Alexandra. Așa, de ce am venit eu? Da, mi-am amintit. Nu știu. O, Dima, salut. Salut, Sasha. Ți-ai făcut tema? Da. Îmi dai și mie, te rog, că iar o să țipe profa ca o isterică. Sasha. Ce, Sasha? Vrei să zici că nu țipă ca isterica la noi? Sasha, taci din gură. Dacă ar avea bărbat, n-ar mai fi așa cringy. Ce ai zis, Sasha? Doamna Alexandra? Îmi trebuie bărbat, zici? Nu la asta m-am referit. Deci nici tema nu ți-ai făcut-o, da? N-am făcut-o. Atunci pregătește-te, la oră vom vedea ce știi. Ți-am zis să taci. Dima, de ce n-ai zis că era doamna în clasă? Păi am încercat. Mersi mult, Dima. Ce? Iar el? Bună dimineața, copii. Ce? Ai văzut cineva pe doamna Alexandra? Păi tocmai ce a ieșit. Și cum i-ați cu dispoziția? S-a mai furat ceva în școală? Că văd că aveți flori. O căutați pe doamna Alexandra? Șefui cineva florăria? A? Ia ziceți. Am înțeles. Pregătiți-vă de oră. Oh, bună ziua. Salutare. Ce? Bună, puștilor. Tu ce cauți aici? Am venit să văd ce mai faceți. Noi suntem bine, ești din clasa noastră. Iar te dai mare? Nu mă dau mare, doar îți cer să pleci. Bine, am venit să vorbim ca oamenii. Tu nici nu știi ce ai să vorbești normal. M-am gândit, n-a fost ok cum m-am purtat cu voi, v-am chinuit la sport, v-am cerut bani și vreau să-mi cer scuze. Vorbești serios? Foarte serios. Și ca scuză vă invit la o petrecere la mine acasă. Ce fel de petrecere? În fiecare vineri facem party cu licenii la mine acasă. Mi-ar plăcea să veniți, să ne distrăm. Ar fi foarte fain. Sunt și fete acolo? Și nu doar fete? Cum adică? Gândiți-vă. Și pentru tine, piticule, facem totul ca la carte. Doar să nu uiți să-ți pui un costum. Hai. Pa, băieți. Pa. Sigur n-ai încercat? Ha? Calmează-te și pe voi vă aștept la mine. Despre ce vorbește ăsta? Ne invita la o petrecere de împăcare, nu? Ce împăcare? Ne jignea mereu și acum vrea să se împace și ne-a invitat la party cu licenii. Mi-a zis să vin în costum, cică. Nu-i așa? Asta au zis. Serios? Da. Sunteți siguri că nu e o schemă? A zis că o să fie totul beton. Sasha, n-ar trebui să avem încredere în el. Din mare dreptate, plus că petrecerea e într-o oră și noi avem ore. Și ce le chiulim? Avem oră cu profa, nu putem chiuli. Ce, tot v-ați speriat așa? Sasha, calmează-te. Adică party cu licenii sună tare. Sam, nu trebuie neapărat să chiulim. Putem merge la cabinet și să zicem că avem febră, mai ales că e vineri. Nu? Febră la 5 oameni deodată. Dacă e ceva, poți zice că am trâncăneală. Știți? Ce e aia? Diaree, cumva. Cine are creioane? Nu știu, habar n-am. Ce să facem, mai sunteți serioși? Ce, tu renunți? Da? Ok, mergem fără Dima, că pe el îl ceartă Natasha dacă chiulește. Ce să zic? Nu o să țipe, ce legătură are Natasha? Dima, ești sub papuc? Haideți, băieți. Nu sunt sub papuc, pot să decizi singur. Dima, ești sub papuc? Nu sunt. Sunteți țăcăniți la cap? Ce ai trâncăneală? E genul diaree. În capul tău e diaree și voi ceilalți ați mâncat mine Păi de chiar creioane? avem febră. Și cum de-ați ajuns la școală cu Am febră? realizat abia acum că ne e rău. La toți 5 așa deodată? Noi am trâncăneală. Toată lumea afară din cabinet, mergeți la oră. Dar putem să mă lipsim pe cineva. Știți câți molipsiți am văzut săptămâna asta? Ieșiți imediat din cabinet. O să vă dea afară. Ieșiți, am zis. Of. Și acum ce facem? Poate mergem totuși la oră. Tot răul spre bine, zic eu. Dima, nimeni nu te-a pus să vii cu noi. Dacă vrei, mergi la oră. Oricum vine Natasha imediat. Și dacă vede că lipsești, o să fac un scandal monstru. Mai bine rămâi. Gata cu vorbitul de Natasha, serios. Atunci nu te mai plângi. Hai să chiulim de la oră și gata. Păi dacă nu o să ne dea afară pe toți 4 deodată. Nu-i așa? Cel mult le zic la părinți. Oh, corect. Hai să mergem. Ce? Dima, zic că ne-am simțit rău și am plecat. Pe bune acum? Ce fac ăștia? Bine, fie. Oh, uite ce surpriză! Salut! Uite că ești bărbat, ce vrei să zici? Adică chiulești de-a lor pentru o petrecere și mai vii și singur? Respect, ai tupeu, frate. Cum adică singur? Hai, intră. Ok, intru. Uitați pe cine am adus. Oh! N-ai zis că vin și copii? Te rog, nu-l jigni. Chiulim pentru petrecerea asta. Da? Așa facem. O să-l dea afară de la școală după ziua de azi. Cum adică de la școală? Glumește, nu te stresa. Vrei ceva de ronțăit? Dar ce, l-ai adus aici la masă? Crezi că pentru mâncare a venit? Adevărat. Vrei niște apă de alu tata? Adică, glumesc, ești prea mic. Dar doar eu sunt aici? Nu-s destui oameni pe aici? Toți sunt mari, cool. Uite-o pe Vita, e o tipă super deșteaptă. Ne știm deja, relax. Întrebam de prietenii mei, de fapt. Și noi ce treabă avem cu ei? Mai aștepți pe cineva? Cred că nu. Atunci de ce ești rușinos? Ești la o petrecere cu licenii, calmează-te, relaxează-te. Da, doar tot. că... Ce doar? Uite cine mai vine. Uite, întăriri.
Ce? Ce faci? Ai chemat toată grădinița? De ce grădiniță? Sunt deja clasa a 6-a, nu? Ah, grupa mare, am înțeles. Și de ce îmbrăcat ca o ciupercă? Mi s-a zis să vin în costum și ăsta era singurul. De fiecare dată când auzi costum te îmbraci în ciupercă? Ți-am zis că e o prostie, Sasha. De unde să știu, frate? O ciupercuțelor, acum că sunteți aici, faceți-vă comozi. Natasha? Te sună mămica? Nu, unde-i baia? Da, Natasha? Dima, unde ești? Sunt acasă, Natasha. Cum adică acasă? Doamna Alexandra zice că ești la școală. Mi s-a făcut rău și am plecat. Să știi. A, ți s-a făcut rău și la restul colegilor la fel sau cum? Despre cine vorbești? Jumătate de clasă lipsește, suntem 4 la oră. Nu știu, Natasha. Piticule. Ce? Dima. Te sun mai târziu. Tot ok? Da, e ok. Vorbeai cu gagica ta? Nu, ți-am zis că e ok. Păi ești, te rog. Cum adică? Adică aici e baia. Scuze, da, ok, bine. Ok. Sasha, de ce ai venit îmbrăcat așa? Credeam că toți vin costumați. Doamna Alexandra știe că chiuliți? Nu, Și nu vă caută? sper că nu. Dima, ești mai ok decât credeam. Cum adică? Uite-te la colegii tăi, sunt jalnici. Unul în costum, toți au venit grămadă, tu ai venit singur ca un boss. Păi trebuia să venim împreună. Și atunci de ce ați venit separat? Așa s-a nimerit. Ce, te iau de fraier? Sau ce? Nu, totul e ok. Zic sincer, ești mai deștept decât restul. Gândește-te bine cu cine vrei să te învârți. Cu puștii care abia prind un 5 sau cu oamenii de treabă care pot să te învețe ceva în viața asta. Ai mare, mare grijă. O să mă gândesc. Ce-i tot irahatul ăsta de Îl filozofie? învăț cum să trăiască, să scape de anturajul ăla prost cât mai repede. Da, colegii lui de clasă sunt cam varză, mai ales ciuperca Sasha, aia. dar se prostește și el. Îți zic eu, oameni ca eu să te tragă mereu în jos în viață. Auzi, dar ce caută Ania cu ăștia? Are o combinație cu ciuperca. Am fost odată colegă cu ei și era să mă omoare pentru Dar el. ar trebui să explicăm puștiul ăsta cu cine se învârte. De ce să le stricăm distracția? Să se distreze toată lumea. Da, să o considerăm prima dată când chiulesc. Ok, Sasha e ok, de fapt. Eu zic că mai bine nu-l băgați în seamă. Lasă că decim noi pe cine băgăm în seamă și pe cine nu, ok? Tu, puștiule, să nu-ți fie frică. Dacă te ia cineva la mișto, să vii la mine. Ok. Perfect. Ania, vin aici. Auzi, dacă vrei ceva de băut, de mâncat, nu te sfii, simte-te ca acasă. Ok, mersi. Dima? Da? Cum de-ai ajuns înaintea noastră? Nu știu. Sau ne-ai lăsat baltă? N-am lăsat pe nimeni baltă, voi ați plecat direct. Natasha oricum nu te lasă să faci nimic, așa că n-am mai stat. M-am săturat să-mi ziceți mereu că Natasha nu mă lasă, dar e adevărat. Nu? Nu vi se pare că sunt cam drăguți cu noi ăștia de aici? Nu vi se pare? Ce vrei să zici? Adică licenii ăștia nu invita la ei, deși înainte râdeau de noi și acum se poartă ca niște prieteni. Nu? Nu vi se pare chestia? Au zis că vor să-și ceară scuze în felul ăsta, nu? Asta au zis, e cam dubios totuși. Herman, serios, nu mai căuta teorii, relaxează-te. Du-te la Vita, fă cunoștință, poate îți face temele. Mersi, îmi fac eu singur temele. Cum vrei tu. Ce? Iar? E Natasha? Nu-i treaba ta. Da? Dima, unde ești? Doamna Alexandra? Sam, Herman, Ruslan și Sasha sunt cu tine? Cum adică? Dima, știm totul. De unde? Știm că ați decis să chiuliți toți de la oră. Mi-a zis asistenta că ați încercat să vă creșteți febra cu un creion. N-am încercat. Aveți 15 minute să vă întoarceți la școală. Dacă nu, vă sun părinții, ați înțeles? Și dacă îi sun, azi e ultima voastră zi în școala asta. Doamna Alexandra. Dima, Ania? Ce, Ana? ești ok? Da, sunt bine. Cine vorbeai mai devreme? Păi, Am înțeles. Poți închide ușa pe partea aia? cum adică? Adică e ca o baie. Scuze. Poate jucăm sticluța? Ce? Sau mai bine mergi tu până la magazin să iei apă. Cum adică? Ce e aici? Club de sticlă? Noi deja am jucat sticluța cu Vita. Vita, sper că glumește. Nu, chiar l-a pupat. Ce? Ești nebun? Cine te crezi? Cine te crezi, puștile, și afară? Eu ce fac? Păi Sasha n-am mințit, chiar s-au pupat. Și tu ești afară, te rog. Vorbește frumos, da? Ce? Ce-ai zis, mă? Ce tot latre acolo? Ce se întâmplă? Ania, întoarce-te de unde ai venit. De ce-i vorbește așa? Auzi apărăturile. Hai, făguța la magazin. Gata, toată lumea să tacă, nu înțeleg, ne-am strâns aici să jignim copiii sau ce? Dima, vină încoace. Sunt aici. Poți te rog să le explici prietenilor tăi mai încet la minte că trebuie să știu unde le e locul? Poți asta? Dar ce au făcut? Își permit cam multe. Am venit să jucăm sticluța sau să ne certăm? Suntem aici să facem mișto de cei mici sau să ne distrăm? Păi ăștia mici sunt mai răi decât unii mari. Dima, tu ești băiat ok, te rog, explică-le să se potolească, bine? Păi chiar suntem în vizită. Ce ești tu acum, omul lor? Cum adică? Dima, tu schimbi găștile mai des ca șosetele, ba cu Natasha, ba cu licenii. Sasha, taci odată. Așa, Dima, pune-i la punct. Ce, nu te duci și să le pup pantofii? Despre ce vorbești? Hai, fă-le masaj dacă tot ești aici, Dima. La ce replică de asta? De obicei se dă cu punul, nu stai ca prostul. Voi chiar mă faceți de râs și pe mine și pe voi. Sasha a intrat pe bune costomat în ciupercă. Și tu, Ruslan, ca de obicei te dai mare de parcă ești cine știe ce, dar nu valorezi nimic aici, să știi.
A dat-o? Dima, parcă ne-am înțeles deja. Sau vrei să-l chem pe unchiul tu iar la școală? Cum adică? Vine unchiul la școală? Venea cu mama de fapt. Hai, Dima, zi ceva. Toți înfrunte cu Ruslan, sunteți o haită de preșuri. Și mi-e pare rău că ești cu papucul fetelor și ții fundul la căldurică mereu. Și mi-e pare rău că voi ați rămas niște copii care se poartă ca niște sălbatici printre oamenii mari. Bine, hai în clasă. Nu mai e partiul? După cum vezi, așa nu mai e. Pa! Mai scoți o vorbă și o să vorbesc altfel cu tine. Păile, ziceai că vrei să pleci. Atunci pleacă. Ai noroc ca de obicei, că ți-ai găsit scut bun. Ieșiți de aici odată, Dimaș. Ești un dobitoc. Salutări din partea mea, doamne Alexandra. Și să știi că ai fost tare, băiete, ai făcut o alegere bună. Dar chiar se poate ca niște copii. Băieții maturi nu fac așa, nu? Dacă erai mai mare, mă combinam cu tine. Hai, atunci să împărțim banii. Ce? Ești prost. Pun pariul a mers. Ți-am zis eu că toți stăcuții au sânge fierbinte, deci puiul a dovedit că e tare. Taci din gură, Nu-mi lasă. pasă de el, oricum au plecat deja ăia mici. Ce se întâmplă? Puile, du-te puțin la baie, stai și meditează la mate. Cum adică? Ești prost sau te prefaci? Chiar ai crezut că Vania te invita la o petrecere adevărată? Știi tu cum arată o petrecere pe bune? Nu vă înțeleg. Îmi pare rău, Puile, dar a fost un pariu, știi? Ce pariu? Ne-am părea că te facem să te iei la bătaie cu cineva și am scos și niște bani din asta. Ai jucat bine, apropo. Vorbi serios? Ți-am zis eu, nu? Asta e viața de oameni mari, supraviețuiește cine e tare. Și de ce să ți așa răi cu mine? Și tu de ce pici în plasă? Chiar ai crezut că o să fim prieteni și ne distrăm toți aici? Dar eu tocmai m-am certat cu colegii. Ălora nici nu le pasă de tine, fix cum nu ne pasă nici nouă. Cum adică? Apropo, când ți-am zis că dacă erai mai mare aș fi fost cu tine, nu glumeam. Știi ce? Du-te în... Ai grijă pe unde mergi, ok? Tu știai și n-ai zis nimic? Habar nu aveam, crezi că n-aș fi zis dacă știam? Du-te și tu. Sunteți toți la spectacol, nu? Justin Bieber în persoană. Toți să vină aici repede, haideți. Ce căutați la mine acasă? Ieșiți afară. Asta e a ta? Nu știu. Îți dai seama că i-ai făcut pe copii să chiulească? N-a forțat nimeni pe nimeni, au venit singuri. Ce? N-a tras nimeni de ei să vină aici. Taci, Justin Bieber, taci din gură. Doamna Alexandra, nu țipați așa tare la ei. Dar tu, Ania, de ce n-ai oprit totul? Ce elită mai e și asta aici, a? De unde să știi? Iar tu, Vania, e ultima ta zi la școala asta. Te asigur că o să fac tot ce pot pentru a fi exmatriculat. Și voi, Dima și restul, nu plecați acasă până nu vin părinții voștri la școală. Nu suntem prietenii lui și el nu-i prietenul nostru, are alții acum. Ce vrei să zici? Hai, gata, tăcere. Ce e aici, carnaval sau ce? De ce ești îmbrăcat într-un burete mucegăit? E ciupercă, de fapt. Hai, afară cu toții, însoțiții, am de lămurit niște lucruri. Bine. În regulă, doamnă, haideți. O, ce rușine mie. Deci vin părinții Hai, mi-ajung voștri? imediat. Și bunica mea vine. Dima? Mama e pe drum. De ce te-ai dus acolo? Dima a zis. Ce? De ce minți? Zic adevărul. Și dacă îți spun că știu tot adevărul, ce mai spui? Am vrut să chiolim și să mergem la party. Și cum a fost petrecerea? Era ok dacă nu era Dima. Știți măcar de ce v-au chemat acolo? Da, să agățăm fete. Să agățați fete, ziceți? Știați că au făcut pariu pe bani că o să vă certați între voi? Cine v-a zis? Crede-mă pe cuvânt. Și cât au pus? Ce să mă fac cu voi? Ați chiulit, ați vrut să păcăliți asistenta, ați mințit-o pe Natasha, nu-i așa, Dima? Eu doar... Ce mă interesează pe mine scuzele Doamna tale? Alexandra. Știți ceva? M-ați enervat rău de tot. Vă aștept părinții și iau măsuri serioase. Acum vreau să plecați pe hol. Și noi ce facem acum? Chiar au pariat? Da, i-am văzut cum împărțeau banii. Mișto. Ne-au făcut de fraieri. Cred că mai bine nu-mi cer scuze, n-ajută cu nimic, dar măcar să știți că îmi pare rău pentru ce am făcut. Vreau să știți asta. Scuzele tale nu contează după ce ne-ai zis. Dima, lasă-te de papuci și ai și tu o opinie proprie. Poate că ai dreptate, Sasha. Oricum nu te iertăm, dar să știi că așa nu se face, bine? Știi asta, nu? Am înțeles. Ce pedeapsă credeți că ne dă doamna Alexandra? Nu știu, dar s-a enervat grav. Lăsați, ne descurcăm. Ați văzut cum polițistul a început să o agațe? Să o lase, poate se mai calmează. Da, ce nasol, m-a făcut de râs. Gata, prieteni, mulțumim că v-ați uitat. Nu uitați să dați subscribe, like și să lăsați un comentariu. Activitatea voastră ne dă energie să filmăm și mai multe pentru voi.